Hai, vino mai repede, căci astăzi am să-ți spun de ce ciuperca are pălărie. Adică, la ce îi trebuie ei pălărie. La început nici ea singură nu știa. Și chiar îi se urâse întrebarea: ciuperca, la ce trebuie ție pălărie? Oricine o întâlnea, numai decât o întreba. Și a hotărât ciuperca să afle care totuși răspunsul. S-a pornit ea la drum. A mers, a tot mers, până a întâlnit-o pe broasca țestoasă. Ești atât de înțeleaptă, îi se închină ciuperca. Spune-mi, te rog, ce-mi trebuie mie pălărie? Despre rostul carapacei mele minunate știe fiecare, dar ce-o fi cu pălăriile astea? Și broasca țestoasă încercă să strângă din umeri. Întreabă de pupăză. Însă nici pupăza nu știa de ce îi trebuie ciupercii pălărie. De aceea a și trimis-o la Salcia Pletoasă. S-a uitat la ea Salcia și s-a mirat. Într-adevăr, la ce bun îți trebuie? Eu am venit după răspuns la tine, iar tu încerci să afli răspunsul de la mine, pufni în râs ciuperca și plecă mai departe. Pe drum a prins o ploaie. Turna ca din găleată, zur, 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 cădeau strope pe pălărie. Pic, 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 curgea apa ca de pe streșină. Iar sub pălărie, uscat. Și pe ciupercuță început să o fure somnul. Deodată însă observă în jurul ei o puzderie de gâze, gândăcei, fluturași, buburuze, țânțari. Vreau să le alunge, dar îi se făcu milă de ele. Când apăru soarele, ciuperca o întrebă pe buburuză: tu nu știi de ce-mi trebuie mie pălărie? Ciudată mai ești, început să turuie gâza, ca să ne adăpostești pe noi de ploaie. Altfel ne-am înneca? Ciupercii nu-i veni să creadă și hai să întrebe de un fluturaș. Dar și fluturașul și țânțarul, toate gâzele au repetat ceea ce îi spuse buburuza. De bucurie, ciuperca a sărit în sus cât de ce să-și piardă bunătate de pălărie. Acum ciuperca știa ce să răspundă când o întreba cineva la ce trebuie pălărie. Ca să-mi adăpostesc prietenii mei când va fi ploaie și furtună. Dar e o fericire să știi că ești de folos cuiva în lumea asta. Ține minte și tu acest lucru, puișor. Dar acum trebuie să dormi, că uite, vine moșiene pe la gene. Noapte bună!